La balul bobocilor din clasa 9, unde am fost și eu selectată printr-o minune, cred, datorită rochiei, au fost niște întrebări de cultură generală și am fost singura care am răspuns corect la toate întrebările. Am fost foarte mândră, pentru că în timp ce alții probabil se plimbau, eu mi-ajutam părinții la fân și făceam cunoștință cu Alexandre Dumas, cu Jules Verne, cu Balzac mai târziu. Deci, întreaga mea copilărie s-a bazat pe prietenia cărților. Erau cam singurii prieteni pe care aveam, cărțile și pădurea, pentru că stau în partea de sus a satului, lângă o familie de romi, care îmi sunt foarte dragi de altfel, și care m-au învățat să rămân cu picioarele pe pământ. Am 50 de ani. Mulțumesc! Mulțumesc! N-am uitat niciodată că am fost ca și voi, pentru că mi-au adus aminte de fiecare dată băieții mei. Și sunt prietena prietenilor lor, pentru că am înțeles întotdeauna că tinerețea este o stare de spirit pe care trebuie să o înțelegi și să o accepti. Cărțile m-au învățat să fiu tolerantă, să încerc să înțeleg ce se întâmplă în jurul meu și asta îmi folosește pentru că acum conduc 2000 de oameni. Și apropo, mie nu mi-a oferit niciodată bani pentru angajare, nimeni. Deci eu îi iubesc pe cei care învață. Și cel puțin de 2 ani, sistemul de valori este, da, pentru că suntem cei în mâinile la cărora vă puneți viața, în fond și la urma urmei. Atât de mult blamatul sistem, dar care, să știți că funcționează. Deci, aștept să mă întrebați. V-ați gândit vreodată că veți avea așa de sos? Nu. A fost un fel, cum zicea domnul dinainte, un plan? Nu. Nu. În general, eu îmi fac planuri pe termen scurt, pentru că predictibilitatea în lumea asta nu prea există. Și atunci încerc să carpe diem, pe clipa. Nu neapărat, nu m-am gândit, pentru că n-am avut în minte decât să merg înainte și categoric am fost ajutată și de conjunctură. Dar să știți că și conjunctura politică, luați-o cum vreți, dacă nu faci performanță, nu mai ține. Deci performanța până la urmă și performanța o dobândești prin a citi, prin a învăța. Apropo, la 20 de ani îl iubeam pe James Joyce, cu a lui Ulise. Acum n-aș putea să citesc nici măcar o pagină. Ar fi greu pentru mine. Îmi plăcea în facultate, de exemplu, Obiceiuri de nuntă la Canguri Șchiop, a unui scriitor clujan, Cornel Udrea se numește, și care e o frescă a lumii comuniste, privit așa, într-un mod ironic, comic, pe care vă recomand cu căldură să o citiți. Așa poate veți înțelege cam ce am pățit noi pe vremurile acelea. Viața te aruncă în tot felul de situații și te face să fii puternic, să înveți din greșeli. Poate că m-am axat într-un fel mult pe carieră și poate că n-am fost suficient de aproape de copiii mei. Unul dintre ei a fost și condamnat pentru trafic de droguri. Deci, în acel moment, conduceam spitalul TBC și am avut puterea să merg mai departe. Deci știu ce înseamnă și celelalte probleme, care din păcate le-am cunoscut și culmea că le-am și înțeles. N-am ascuns niciodată de unde vin, ce sunt, ce fac. Să știți că e foarte mare lucru să recunoști ceea ce ești. Asta sunt, ăsta sunt. Îmi doresc, da, îmi doresc, dar eu, de exemplu, sunt femeie, da? Îmi plac pantofii, îmi plac poșetele, sunt convinsă că și vouă, fetelor. E, uite, uneori mă bucur că am ajuns manager de spital, că mi-am permis o poșetă Guess sau visez la ceva. Sunt convinsă că și voi gândiți la felul meu, pentru că asta este. Dar munca asta aduce și mari satisfacții. Acum trec așa de la una la alta, un lucru care mi s-a întâmplat de curând. Să știți că în spital vin tot felul de oameni
Și fiecare dintre ei are o poveste de viață. Și dacă ai răbdare să asculți, îți dai seama de fapt că tu ești un fericit. Și a venit un bunic la un moment dat cu o problemă, care lui se părea extraordinară. Pentru mine a fost foarte simplu să o rezolv. Și s-a întors cu o banană. Și am rămas așa puțin nedumerită de ce banană. Aveți nevoie de energie. Vă susțin. Mulțumesc. Ar fi foarte multe lucruri de povestit din spital. Ați auzit, de exemplu, accidentul acesta din Negrești în care a murit o familie și a rămas un băiețel de 6 ani. Mi-a spus că vrea pizza. L-am întrebat ce dorește și... Da, ok. I-am adus o pizza. Mi-a spus că vrea să merg cu el la tomograf. Și când am ajuns la tomograf, mi-a spus, te rog să faci o poză, să-i o trimit Semidei. Semidei fiind mama lui, care a murit împreună cu tatăl și cu fratele și lui nu-i spunea nimeni nimic. Nici n-am putut să-i spunem încă. Zic, bine, o să-i trimit Semidei. A doua zi m-a sunat o asistentă, știți, vrea Kevin să discute. I-ai trimis poza Semidei. Sunt momente în care nu mai ești. Bun, dar să vorbesc cu voi, că de fapt de asta am venit. Pe ce v-ați bazat cel mai mult când ați intrat în acest domeniu? Pe încrederea în sine sau pe experiență sau pe relațiile cu cei din jur? Pe încrederea în mine, în primul rând. Pentru că să știți că puteți face orice. Deci absolut orice. Eram director economic la Romsilva, am primit un telefon și mi s-a spus, ai vrea să preiei spitalul. Vă imaginați că nu avea nicio legătură una cu alta. Și am întrebat, ok, ce salariu am? Pentru că eu sunt un om care trăiește din salariu. Și era mai mare, cu 20 de milioane în 2009, erau bani foarte mulți. Și am zis, ok. Dar nu mă așteptam să primesc decizia atât de repede. Categoric a fost o, cum să vă spun eu, am fost sprijinită și politic și recunosc asta. N-am ascuns niciodată, dar din multitudinea de propuneri am fost aleasă pentru că eu spun că am muncit. Și în 3 zile am ajuns director de spital. O lună de zile am stat în spital de dimineața de la 7 până a doua zi dimineață, 3, 4, pentru că trebuia să învăț ce înseamnă un sistem. Și după o lună, când am venit la Spitalul Județean, a fost mult mai simplu, pentru că deja cunoșteam sistemul și știam. Dar n-a fost ușor, dar am avut încredere că pot. Foarte important într-o muncă, într-o funcție de conducere, este să poți să comunici cu cei din jur și să încerci să scoți cei mai buni din ei. Pentru că toți avem calități și defecte și atunci trebuie să scoți în evidență cei mai buni oameni și să ai încredere în tine. Un băiat? Știu, pantofii, rochile nu, dar mie îmi plac să știu. Un băiat mai mare se poate? Se poate, vă rog. Știu cum e să lucrez cu persoane puține, cu o grupă de 30 de copii, chiar și cu oameni mari, dar cu 2000 de oameni. Cum e să lucrez cu 2000 de oameni sau, nu știu, niște pași. Nu știu, e și sistemul care vă ajută, că mă gândesc că totuși Pentagonul lucrează cu 7 oameni. Cum lucrați dumneavoastră cu 2000 de oameni? Din care 200 sunt doctori. Greu. Aș fi ipocrită să spun că este ușor. Nu. Pentru că sunt nivele diferite, oamenii sunt diferiți. În primul rând cu echipa. Deci eu consider că am o echipă puternică și cu încredere unul în celălalt. Este singura modalitate de a face să funcționeze lucrurile. Categoric, nu poți să mulțumești pe toată lumea, ca să fiu mai explicită. Da? Că vă spun ceva. Vă rog. Așa cât eu de tânăr și șchiop, sunt discipolul lui Cornel Munteanu și vicepreședintele Uniunii Scriitorilor Unii și mă ridic în picioare și pot spune că am o echipă cu care pot să lucrez. Dar nu-mi place că fratele unei prietene de ale mele vrea să-mi rupă picioarele, să vină să-mi rupă picioarele, că doctorul meu personal îmi pune înapoi picioarele. Cam atât. Că nu știe crina budul de-am ajuns. Dar o bagă nu se recunoaște, stai în brațe. Deci echipa e, până la urmă, secretul... Eu cred că secretul oricărui succes
este echipa. Asta în condițiile în care ai o muncă ca a mea. Multiplicarea. Da, categoric. Dar ești cel care dă ton într-un fel sau altul și cred că cuvântul de ordine, în orice sistem, trebuie să fie disciplina, în primul rând. Mai ales într-un sistem ca al nostru, dar în orice sistem cred că asta primează. Niște reguli care, bune, rele cum sunt, le avem și trebuie să le aplicăm. Și dacă le aplicăm, lucrurile merg. Nu e simplu. Recunosc, da? Mergem înainte. Spune că dacă ceva e simplu, înseamnă că nu suntem pe drumul cel bun. Când e greu, atunci... Uneori așa de mult mi-aș dori să fim pe drumul cel bun. Un băiat. Câte ore pe zi petreceți în spital? Minim 8, maxim 12-14, în funcție de situație. Și v-ați descurcat de-a lungul timpului și cu familia, și cu dumneavoastră, și cu 8-12 ore de zi de muncă? Aveți regrete acum că poate lucrând foarte mult ați lăsat unele lucruri necrescute din alte zone ale vieții? O să o citesc pe Edith Piaf. Eu nu regret nimic, dar da, categoric, am regrete. Nu neapărat mi-aș fi dorit să învăț să cânt la pian, de exemplu. Mi-aș fi dorit să petrec mai mult cu familia. Mi-aș fi dorit să fac o grămadă de alte lucruri pe care îmi place să le fac. Din păcate, în studenție cântam la chitară, am cântat în Cenacul Flacăra, n-am mai pus mâna pe chitară de 10 ani. Da, e adevărat, trebuie să faci sacrificii dacă vrei să performezi într-o anumită zonă. Dar satisfacțiile cumva mă ajută să trec peste regrete. Dar am. Ok, eu mi-am propus să ofer un premiu celui care are cea mai frumoasă întrebare sau cea mai lungă conversație cu mine. Nu e un premiu material, ca într-un reality. 4 ore cu mine la birou, în biroul meu. Să vedeți care e munca unui manager de spital. Îmi spunea o colegă ce, da, vă rog să-i aduceți de dimineața de la raportul de gardă de la ora 8. Zic, așa am să fac. Aha, și ce trebuie să facem să câștigăm? Să tragem la sorți? Și ce vârstă poate să aibă câștigătorul? Cred că tine. Așa m-am gândit și eu. E interesant. Adică începem cu raportul de gardă, cu medicii șefi de secție din spital, unde se prezintă ce s-a întâmplat în zona de terapie intensivă. Apoi urmează mapa, apoi urmează problemele tehnice, problemele de indicatori medicali, urmează vizitele pe secții. Deci, am să aleg niște secții frumoase. Da, mai vrei ceva? Vreau să vă mai întreb ce rol au avut părinții în dezvoltarea dumneavoastră? V-au încurajat sau v-au descurajat pe această cale pe care ați ales-o? Părinții mei sunt oameni simpli de la țară și cu o gândire foarte sănătoasă. Și n-au putut decât să mă sprijine, n-au învățat. Mama mea nici nu știa unde e facultatea în Cluj. Am intrat la facultate, știți că se dădea examen. Eu am terminat o singură facultate, am 2 masteruri în străinătate pe bursă, n-am făcut niciun master în România, am terminat în 1981 facultatea. Știau doar că fata lor are minte și trebuie să învețe. M-au sprijinit și mi-au dat niște sfaturi pe care abia acum le înțeleg cu adevărat. Abia acum. Așa, înțelepciunea a lor de la țară. Vă povestesc o chestiune absolut amuzantă. Eu locuiesc și acum la Băița și avem teren în jurul casei. Și tata are 80 de ani și cosește. Și într-o seară, la ora 7, mă întorceam de la spital și mă întreabă așa subtil, zic, ce da, nu mă ajut să fac fânul. Zic, tată, nu. Ți-am spus că eu învăț, vreau să fiu doamnă, nu mai pun mâna pe fân. Zice, da, te-am purtat la școală, ți-am dat bani, numai servici din ăsta ți-ai găsit. Deci el era săracul nemulțumit că nu pot să-l ajut la fân. Dar niște oameni pe care îi apreciez pentru că m-au crescut așa cum sunt.
Nu vreți să mă întrebați nimic? Vreau să vă întreb, pentru că ați zis că ați citit mult și citiți în continuare, toți oamenii pe care i-am întâlnit și care erau implicați adânc în lumea cifrelor, ca să spun așa, nu mai puteau să intre și în lumea literelor, să citiți, și chiar din simplu fapt, pentru că citeau prea multe cifre, nu mai puteau să mai citească așa ceva, pentru că cum ați reușit să faceți asta, să și citiți, să și calculați, să și... Nici eu nu știu, dar este singurul mod în care mă relaxez. Și acum, de exemplu, încep să recitesc cărțile pe care le citeam. Fiecare vârstă a avut așa un scriitor preferat, o perioadă. Vă ziceam, în facultate eram cu James Joyce și Cornel Udrea, chestii diametral opuse, dar asta s-a întâmplat. După aceea am ajuns să mă îndrăgostesc de Dostoevski, Idiotul a fost cartea mea de căpătâi. A mea este Crime și Pedeapsă. Da. Foarte bună. După aceea sunt recăsătorită, am divorțat, în perioada divorțului plăcea Ileana Vulpescu, Arta conversației, și fetelor, vă rog să o citiți, da, așa, mai pe la 30-35 de ani. Iar acum, când vreau să mă relaxez, de exemplu, citesc Marin Preda. Extraordinar de mult mă relaxează. Mărturisesc că am avut și o perioadă în care călătoream și pe avion citeam acele cărți de buzunar despre cum să te îndrăgostești și vai ce prințul, făt frumos. Că și vouă vă plac, așa pas cum s-a citit și voi ce. Trebuie să recunoaștem. Dar este un mod de a mă relaxa și de a uita. Pentru că munca cu cifrele, da, și munca mea actuală îmi presupune să, în 10 minute, să rezolv 50 de probleme, total diferite, legate de instalația de gaze de la etajul 10, de la urgență unde un pacient e nemulțumit, se întâmplă ceva. Deci, și atunci când ajung să prind o carte sau îmi aduc aminte de o carte care m-a făcut să mă simt bine, asta mă relaxează teribil. Să înțeleg că doriți să petreceți 4 ore cu mine în birou. Foarte bine. Timp mai este sau a expirat? Mai este? Ok. Întrebați-mă. Ce faci când nu vrei să faci facultate? Putem? Nu toată lumea trebuie să facă facultate. Nu Ce facem? Ce planuri putem face când nu vrem să facem facultate? Nici măcar să luăm bacalaureatul, că vrem să câștigăm repede bani și să ne întreținem singuri, dar fără ta școală. Calea asta o știți? Da. O știu. Pentru că am în familie. Dar unul din băieții mei termină a doua facultate și unul nu vrea. El vrea să muncească și să facă bani. Perfect, muncește, nu face foarte mulți bani, să nu vă imaginați, dar este fericit în lumea lui. Putem face mulți bani fără multă școală? Nu cred că se mai poate. Se putea până la un punct. Nu știu, și arta afacerii e o artă, dar începe să se perfecționeze și nu mai suntem în zona de capitalism sălbatic, în care acumularea se face așa în forma sălbatică, ci mai altfel.